Nu aduce niciodată trecutul în prezent, pentru că îți va distruge viitorul. Bine, tată. Duc prezent în viitor. Așa. Fi. Da? Un om puternic este acela care, înainte de a lua decizii, vorbește Bineînțeles, cu nevastă sa. cu Dumnezeu. E și asta o variantă. Vreau să-mi spuneți care este cel mai puternic om de pe pământ. Știți? Răspunsul. Dumnezeu. Am spus de pe pământ. Păi dar de pe pământ, dar a fost și pe Hulk. pământ. Tati. Este acel om care are puterea să ierte și nu pedepsește.